Asta e un vlog atipic. Am o experiență, dar încerc să explic cât mai bine. Kit l-am comandat pe Amazon. Începutul e cu școala aceasta și când tăiați leme, trageți la joacă. Am tras prea aproape de stâlp. Se mai crapă o dată. Opa. Se încinge ca o actriță porno. Ai grijă? Astigă vexă. Uite. Ușor de tot. Întâmplător am oprit aici, lângă un dealer auto, printre care e și un Renault Clio, 16.420 de euro, 91 de cai, motor 1 litru, din 2024, 1744 de kilometri. Nu știu dacă e scump, dacă e ieftin, dar nu asta e problema, nu de asta vreau să vorbesc eu astăzi. De asta vreau să vorbesc despre Renault-ul meu, Megane 3, 2009, 1.9. Anul trecut, în timp ce veneam spre casă pe autostradă, pur și simplu în partea stângă, în partea mea, parbrizul a început să se crape și până la urmă trebuia să-l schimb, fiindcă nu e ok să mergi cu el așa și nici nu poți să faci ITP-ul. N-am vrut să schimb eu parbrizul, am zis să nu mă mai bag și la partea asta, m-am dus la o firmă specializată pe schimbări de parbrize, dar când am văzut prețul, s-a spart parbrizul la Renault Megane 3 din 2009, 981 de euro. Înțeleg că sunt profesioniști, că îți oferă garanție și așa mai departe, dar totuși 981 de euro, e mai mult de jumătate din valoarea mașinii. Bune prețuri, tot să trăim în Germania. Mi-a cam trecut pofta de a schimba parbrizul la ei, așa că mi-am achiziționat de pe Amazon un kit de ăsta de depanare, de scos parbrizul și am trecut la treabă. Astăzi, după 6, 7, 8 luni, parbrizul e ok, nu e nicio crăpătură. Inițial vlogul l-am postat pe alt canal, care era un canal mai generalist așa, l-am șters de acolo, l-am mai retușat, revizuit. Am mai tăiat din el chestiile plictisitoare și îl postez aici. Nu e chiar un tutorial pas cu pas, dar dacă vreți să faceți în regie proprie manevra asta, să schimbați parbrizul, poate vă ajută. Vă stau cu drag la dispoziție și în rubrica comentarii. Dacă aveți ceva de întrebat, puteți să puneți o întrebare. Vă răspund cu mare plăcere. Bună dimineața! Asta e un vlog atipic. Încep cu sfârșitul. Am schimbat parbrizul la Renault Megane 3 1.9 de cei din 2009. Da, nu-i mare lucru, numai că eu nu sunt mecanic auto. N-am mai făcut niciodată această operație, n-am mai schimbat un parbriz. M-am documentat serios pe YouTube și din alte surse, de la fratele meu mecanic, care e în România. Mulțumesc, Alex. Și cu ajutorul a doi prieteni, Puiu și Umut, l-am terminat. Au trecut 3 zile de atunci, mă duc în spălătoria auto să-i dau un gest să vedem dacă plouă în interior și după aceea las înregistrările cu operația să curgă. De acest kit l-am comandat pe Amazon, 50 de euro, ceva de genul. Totodată sunt și mai scumpe, la 300 de euro, 600 sau chiar 1000 de euro, dar nu cred că vrei să dai 1000 de euro pe un kit. Vine la pachet cu astea două ventuze. După ce ai dat toate plasticele jos, care nu e foarte greu, dai ștergătoarele, plasticul ăsta și pe interior la fel. Începutul e cu școala aceasta, pui pur și simplu sârma așa, îți faci un loc pe lângă parbriz și împingi până iese sârma pe partea asta aici. Pe partea asta la te prinde altcineva și tragi sârma. După aceea mufezi sârma aici, faci așa și gata. Și pur și simplu unul pe interior, ăla pe exterior, ca și când tăiați leme, trageți la joacă. Am tras prea aproape de stâlp și am luat vopseaua. Putem să dăm cu asta, că nu e problema la parbriz. Nu, e să-mi spui. Păi ce, se mai crapă o dată? Mai știi? Super glue.
Și trebuie să iasă. Da, ies. Așa, numai cu grijă să nu... Opa. Problema e că se rupe sârma în draci. Se încinge ca o actriță porno. Calitate de rahat. În spațiu, că aș băga mai jos, știi? Că trebuie să fie perfect, ia, vezi? Ai grijă? Puțin așa, să aibă... Înțeleg toate limbile. Și acum să verificăm fazele, să vedem dacă e tot în regulă. Treia imediat atunci, da? E murdar aici, îl dau înapoi. Hai că e tot în regulă. Mr. Glavista. Ce ține? Gustă idee, mult? Jeszcze pomoc, da si zdi za noje. Gdje vas tu jezi? Vas diga vexatavă? N-ai. Nu-i problema, dă-i cum știi puiul. Tu? Poate, poate. Așa. E bine? Da. Ușor de tot. Păi ușor. Da, cam așa. Că cam așa. Nu mai ții minte la... Încearcă la tine să-l duci mai jos. De aici? Da. Ia. O? Ia. Na. Și Here. Mostul.